Lacrimi reci, inspirată dintr-o poveste reală, povestea mea. Yo. Să-i dăm drumul. Și poate a fost totul o întâmplare, că te-am întâlnit pe tine, că mi-a ieșit în cale. Poate a fost o greșeală, că ne-am îndrăgostit unul de altul, știi? Poate așa ne-a fost scris, încerc să las trecutul în urmă, să nu mă mai gândesc la tot ce simt pentru tine și cât de mult te iubesc. La tot ce ne-a legat, ce împreună am clădit. Am trecut prin foc și iad pentru că te-am iubit. Numește-mă nebun, numește-mă cum vrei, că pentru tine eram în stare să îi las și pe ai mei. Nu-mi păsa unde mergeam, nu-mi păsa ce făceam, vreau decât să fiu cu tine, că doar tu mă înțelegeai. Ai fost totul pentru mine, erai viața mea de